mulțumesc, domnul senator, iubiți frate români. Vă mulțumesc de suflet și bucuros că vă văd astăzi aici. În primul rând, pentru aceasta vă mulțumesc că aveți grijă de noi, să țineți minte de noi, că noi suntem aici. Vă mulțumesc pentru acel cadou care dumneavoastră mi l-ați fost convenit de cadou acesta. Este un cadou foarte binevenit la noi, deoarece clasa de completare destul de învechită, de ce este înnoire. De ce la timp, la 10 septembrie, el va fi în procesul de instruire și se vor bucura cei 300 de copilași care în școală. Părinți, mulțumim din partea părinților, dar încă o dată vă mulțumesc de cei de atenția dumneavoastră. De acord cu domnul Ciuclea că trăim în statul ucrainean, care are grijă de noi, adică se atârnă corect față de noi, dar sunt crezut că atârnarea corectă față de noi e datorită în mare măsură dumneavoastră. Că aflați că țineți minte de noi și întotdeauna față de un copil mai mic se atârnă corect când are frați mai mari. De ce vă mulțumim și vă invit și la noi la Buda și să știți că aveți acei prieteni fideli și frați și la noi la Comuna Buda. Vreau să opresc cuvântul Mărim, că am înțeles. Foarte mărim. Spuneți dumneavoastră și la toți sunteți cei mai apropiați de oameni. Directoare unei școliții mici, din satul Murvila, la frontieră, începutul și sfârșitul, el nu în frontieră, e cu România, un sat cu 6, cu o școală de 9 ani. N-ați vorbesc mult, vreo probleme să le ating. Când am venit aici în această școală, 30 de ani în urmă, erau 200 de copii. Școală construită o clădire în 37 și acum 60. Timpul a zburat, știința a înaintat, dar școlile acele două clădiri au rămas pe loc. Copiii noștri, și probabil nu copiii, dar părinții, au ieși pricini că își continuă studii la Cernăuțul în limba ucraineană și fug. Vă spun așa direct, fug de sat, aici, nu departe de noi, la școala ucraineană. A rămas 60 acum. Dar studiem în limba română, iubim și cunoaștem limba română. Domnul director la Târnău a spus că materialele lipsesc în limba română. Lipsește la noi, dar noi avem așa o învățătoare de acum cu vârstă înaintată, însă care iubește, a iubit, iubește copiii, are multe neamuri, să zicem, rude în România și are dumneavoastră acasă o cameră mare, o bibliotecă personală și la lecții de literatură și limbă română, o știți toți, eu nu vorbesc așa, Evgenie Ivana Vasilaie. Întrebuințează literatură, muncește mult, avem teatru, călăresc, avem și rezultate. Numai că noi învățăm 9 ani și fetița care, dacă nu mă înșel, în 13 sau în 12 a luat locul 2 la Olimpiada Internațională din Oradea. Asta e nepoata domnului primar de la Coliceni, Alina Pietră, cum este elev în clasa 11 la liceu. Locul 2. Și anul ăsta a fost Olimpiada Internațională, tot la Cernăuț, nu știu, Ivana tot a avut loc, da? La etapa a 4-a a fost laureat. O fetiță care citește mult cu minte, asta a fost pe clasa 8, a venit la prima lecție în clasa 9, zic, Alina, și cum ai dovădit? Maria Mihailina, nici nu vreau să creadă că sunt româncă. Dar de ce? Eram o blondă, cu ochi albaștri, și ori m-am întrebat, chiar ești româncă și cunoști atât de bine limba română? I-am dovedit că o cunosc. Și mai avem noi, în toate școlile, numai la mine sunt copii care iubesc, studiază. Ce aș vrea eu? Problemele. Să le zic? Secția regională de învățământ, cam tot timpul îmi spune, Maria Mihailina, aveți puțin copii. Aveți puțin copii. Dăm autobuzul, autocarul școlar și îl ducem la liceu sau la Herța. Asta de știre că ce? Că la Măriva trebuie închis școala. Eu le-am zis, mă lupt, eu nu încă tânără, de grabă, cred că o să plec la odihnă, dar trebuie să ne gândim la generații, fiindcă știți istoria română, e limba românilor, da? Și Măriva
știm istoria și legenda despre Ștefan cel Mare, da? Avem bisericuță cu el. Bisericuța lui Ștefan cel Mare. Nu departe avem de frontieră pichetul de grănicere și la 200 de metri frontieră. Și a zice eu că n-ar fi bine de închis aici școală. Și domnul primar de la Lunca, Dimitri Dimitrici, noi știți că suntem la dumneavoastră în Mobil, la satul mare, și dacă va fi cumva ca să avem noi niște proiecte în domeniul învățământului, spuneți pe primul plan de a reconstrui școala asta, ca să putem atrage elevi cu o sală sportivă frumoasă, cu o sală de festivități, știu, cu multe alte lucruri, că noi un mic teatru școlar pus de doamna Evenia Văslaia avem și luăm parte în multe direcții. Avem profesori buni, eu citesc limba franceză, avem elevi care tot timpul au loc, tot aceea Elena Pitre, a avut anul ăsta locul 3 la regiune la limba franceză. Adică ce vreau să spun? Că nu lucrăm mai rău ca ceilalți, unde sunt condiții și bază materială. Vreau și simplu poate să avem posibilitatea să ne ajutați cumva cu măcar o reparație totală, da, o reparație bună, fiindcă școala din 60 a fost construită cu 7 clase, cândva știm noi că erau 7 clase, da? Și în cea din 37 a mutat familia Boierul, care s-a refugiat atunci cu istoria la București. El a fost în 2008, eu atunci eram în Franța și n-am vorbit, dar s-a bucurat că casa lui nu s-a pierdut și noi am prefăcut acolo și avem atelierul școlar, biblioteca, o clasa 1, clasa 7 și biroul directorului. Vă doresc să toți sănătate, sunt foarte bucuroase că avem oaspeți și în orice lucru eu știu că trebuie să fie rezultat și cred că legătura este de prietenie, se va rezulta și vor fi rezultat. Mulțumesc! Da, mulțumim!